Bună toată lumea și astăzi salut și bine ați venit la un nou video. Este Slang 201 și astăzi vom face paper squishy. Astea sunt squishy-urile mele. Asta e preferatul meu, este a sheep. Este un sheep. Asta l-am făcut acum. Și acum vom face un mini panda bun. Adică panda buton. Și da, prima oară trebuie să facem forma, două cercuri sau să colorăm ce vom face și după să tăiem. Prima bucată trebuie și a doua. Și a doua bucată. Scuzați-mă, dar nu mi se văd ochii în acest video. Da. Acum ne va trebui scotch și eu paper squish-urile mele ne-am umplut cu pungi. Sau voi mai puteți umple cu vată. Acest video va fi scurt, deoarece nu am foarte multă memorie. Tăiem fășii micuțe pentru panda buttonul nostru. Voi puteți face ce vreți. Dacă îl faceți mai mare, vă trebuie mai multe pungi. Dacă îl faceți mic, mai puține. Uniți cele două bucăți și puneți pe margine câte puțin scotch să rămână o gaură pentru a băga pungile. Am pus și acum băgăm pungile. I-am băgat totul, mai trebuie doar să-l acopăr. Și gata squishy-ul. Pa!